Salutare toată lumea! Eu sunt Răzvan. Sper că merge bine. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Deci, ăsta e un clip, adică primul meu clip de primul meu clip pe canalul acesta, adică pe canalul Ultra Răzvan HD Gaming. Dacă vă place, v-am mai zis și eu mai repet încă o dată, nu uitați de like și subscribe și să vă abonați. Adică toți care ați fost pe canalul trecut să se aboneze pe ăsta. Și hai să... Bine, am mai filmat de mai multe ori, dar nu mi-am reparat, știți că nu mi-am reparat calculatorul și nu merge, adică nu că l-am reparat, nu l-am reparat și știți problemele cu crash-ul. Bine, voi nu știți că am făcut niște clipuri care nu le-am postat. Adică pur și simplu ce-am făcut, eu am făcut. Adică doar de distracție, că știam că nu o să reușesc niciodată să-mi fac canal, dar am reușit. Și problemele cu crash-ul tot așa sunt. Dacă vă place, știți. Bine, nu vă mai spun frate, că voi știți. Deci deștepți voi. Să-mi lăsați în comentarii. Să-mi lăsați în comentarii. Fuck you! L-am omorât și eu, dar m-am omorât și eu. Să-mi lăsați în comentarii niște de-astea întrebări de Q&A. Întrebări pentru Q&A. Întrebări pentru Q&A. Ok. You headshot. Deci întrebări pentru Q&A. Adică câți ani ai? Bine, voi știți că poate sunteți abonați și la iRafael sau la alții. Știți. Sau la Elias Vlog. Bine, Elias Vlog nu cred că a făcut. Ba da, cred că a făcut Q&A. Muie. Bă, sunt bun, dar să-mi iau aminte să nu filmez prea mult, că ok. Adică asta a fost doar un clip mai scurt. Nu că cine știe ce de 4 ore. Bine, ăla e live, da. O să fac și un live. Deci nu voi să mă duc încolo, ok. Muie, sărane. Bine, deci ăsta a fost episodul nostru foarte scurt. Dacă v-a plăcut, like, să vă abonați. Pa, pa!